Voluntarii adventiști merg săptămânal în penitenciar, fac programe de asistență spirituală, iar la sfârșit, după câteva luni, în condițiile regulamentelor, îi ajută pe deținuți să iasă afară în biserica noastră pentru câteva ore. Tot acolo le aduc membrii familiei și după serviciul divin special îi așează împreună la masă. O altă oră și jumătate, minim, este timpul pe care îl petrec deținuții cu familiile lor, pentru că, esențial vorbind, acesta este obiectivul. Nu? Imaginați-vă un deținut care este condamnat 20 de ani, care își lasă copilul de 8-9 luni acasă, își lasă o soție, își lasă o gospodărie, își lasă o familie, efectiv. Cum credeți dumneavoastră că îi putem alimenta speranța că liberarea îi va fi aproape, că familia îl așteaptă, că acei copii nu-l condamnă la infinit sau, Doamne ferește, să-l renege? Și aici intervine munca colaboratorilor noștri și în special a celor pe care îi reprezentați, Serviciul Umanitar și Biserica Adventistă de Ziua 7-a. Te aduci în capul la realitate, te aduci înapoi în familie, de acolo să te rupți de realitate. Foarte frumos, rău de tot. Pentru prima oară în viața mea m-am simțit după 3 ani foarte bine aici și la Matca. A fost o zi foarte frumoasă, ne-au venit copiii, a venit mama. I-am unit cu 4 ani de zile. Este o zi foarte importantă pentru că sunt alături de familia pe care am lăsat-o în urmă. Cea mai mare zi din sufletul nostru. O astfel de întâlnire minunată a avut loc pe 7 decembrie 2024, la Matca, în județul Galați. Oamenii încep să înțeleagă din ce în ce mai mult ce înseamnă nișa aceasta legat de cei care primesc o etichetă până la urmă și greu să o mai dai jos de acolo. Am văzut un deținut cu adevărat, spunem noi, cu potențial periculos, când și-a văzut familia și a început să plângă și plângea ca un copil. Deci credeți-mă că în fața familiei, în fața copilului, în fața ceea ce individul în sine iubește, simte cu adevărat, trăiește și în fața lui Dumnezeu, să știți că suntem oameni cu toți. Mă voi întoarce acasă într-o zi, în țara mea, la casa părintească. Pe drum de cer, pe fum de prileșii, apropierea ei să mă sfințească. Mă voi întoarce acasă ca să pun piciorul meu pe neuitatul prag, să îngenunchez acolo și să spun adio sorții mele de prileag. Și voi ajunge acasă lângă Tatăl, la masa bucuriilor dintâi, de un ultim drum sunt fericit și gata, aș vrea să ajung cât mai curând. Vă mulțumesc! O ieșire în comunitate îi liniștește pe deținuți și le modifică semnificativ comportamentul.